Împătimiții sporturilor de iarnă au acum motive serioase să se bucure. Și asta pentru că pârtia de la Drăguț se va deschide sâmbătă. Așadar, turiștii care vor să profite de vremea superbă și peisajul mirific al munților acoperiți de zăpadă, nu ar trebui să piardă această ocazie. Locuitorii țării Făgărașului care vor fi în acest weekend la pârtia de la Drăguș trebuie să se înarmeze cu sănii, schiuri și, de ce nu, și patine. Concursuri de schi, muzică, vin fier, dar și multă distracție. De toate acestea vor avea parte toți cei care aleg să-și petreacă sfârșitul de săptămână pe pârtia de schi de la Drăguș.